pom pe izlazul ăla? E? Unde vrei tu, de la Vraca până la Prundu. Da. Vezi aici unde am îngrijit noi ce e? Vezi? Vezi? Da. Eu nu mă bag. Păi nu te bagi? Nu te bagi, bă, dar îți spun și ție să ai și tu puțin istoric așa. A venit tot cu doamna aia. Eu așa mi-a eram arătat pe aici. că a tăiat dudul ăla care era aici în murul ăla. Și m-am dus la casă. Da, și la casă, că e crăpată casa din cauza izvoarului. Și l-am demonstrat cum se face din cauza izvoarului, din cauza neglijenței voastre, că l-ați Da, dar îngrijit. faci ce spune hârtiile. Păi nu, ce-au un pic. Nu faci. Păi da, dar ăla, autorizația de mediu, aia e problema. Cum vine și se depune autorizație pentru autorizație de mediu? Vă dați seama? Primarul În ce februarie, poate să deci facă în primarul? februarie, nu mai devreme de februarie. Ăsta fiind în litigiu și el apasă, afișează alea, am văzut alea Ce să vă afișate. spun, deci primarul pe o parte, dumneavoastră greșiți, poate din neștiință, poate din altă cauză, pe partea cealaltă. Deci noi n-am Deci vă dirijat spun că nu e. apa pe acolo în direcția caselor. Vedeți? Nu, eu v-am spus că nu că le-ați dirijat-o intenționat, dar lucrările pe care le-ați făcut într-un fel sau altul, fără un proiect ca lumea a făcut, hidrotehnic și tot acum, dumneavoastră Ia ascultați-mă, pe afectat. mijlocul digului, cum vă uitați așa unde au fost sevile aia, dar zis seaba asta cum e, era un canal mlăștinos, să scurgea surplusul de apă de aici. Domnul Burciu, alea Către săvile, casa lor, alea pe săvile drum de acolo. erau. Aici Deci au fost prea multe coincidențe din momentul în care ați început dumneavoastră lucrările. Uitați unde am dirijat. V-am spus inclusiv faptul că s-a săpat mai acea... crescut. Că mă uit nicăieri, uite, până în capăt, cât se vede cu ochiul liber. Nu se mai vede căzut cum e căzut acolo. Acolo în toaleta pomii, v-am zis, nu tăiat. Ăla nu-i toaleta, domnul Burciu. Greci. Balul ăla care... Și mai o bucată care stă să cadă. Mi-a zis de pom, da? Deci eu v-am spus, sunt prea multe coincidențe de când ați început dumneavoastră lucrările. Ce liniște mare e. N-au fost pomi aici, că Deci, domnul spuneți că Burciu, au fost de împăduriți 70%. când ați început lucrările aici, sunt prea multe chestii care se bat cap în cap. V-am spus-o. Nu, da, domnule, Bine, ce? Da. Vorbiți cu actele pe masă și asta e. Cu actele pe masă, nu vorbim fără acte. Că Am n-avem făcut cum. și noi poze la toți pomii ăștia care i-am găsit pe ea, să știi. Toți. Păi dar dumneavoastră cu ce drept ați făcut poze la el aici? Dar dumneavoastră cu ce dreptate să E faceți domeniul poze? public. Din momentul în care s-a făcut Nu a licitație, fost este domeniul domeniul privat, public. când nu vă supărați. Domeniul privat când ați venit. Nu vă supărați. Nu v-ați dat afară, atunci să vă fie de bine. Aha, nu v-am dat afară. Trebuia să votați afară. Da? Deci domeniul privat, că avem și dată și tot. Nu era proces, nu nimic. Ați călcat pe domeniul privat. Ba, era domeniul, deci din momentul în care se licitează și se Eu nu m-am exprimat altfel. În momentul în care se scoate la licitație, este domeniul public. Nu. Era scos și câștigat la licitație și ați venit și ați Și filmat. licitația fusese suspendată, punct. Nu. Ba, da. N-a fost atunci. Ba, da, ba, Face da. pariu că n-a fost? Pe pariu că era deja și, cred că și primul termen făcut. Nu, pe un suc. Ca un suc. Dar să știți că Nu. fără zahăr. Ați venit, auziți? Păi atunci acum a venit și direcția agricolă, au venit Fata mea toți care lucrează peste grămadă. la o televiziune și am întrebat-o. Trebuie să aibă ordin de servici, e cu sonul la gât, pe domeniul privat n-are Nu voie sunt să obligat. fotografieze. Avea cu sonul acolo, dacă vreți să vi-l aduc. Da, da, ce fac? Hai să mergem, că mai avem de mers și în altă parte. Hai să mergem și în altă parte. Să vă pe unde mai găsesc terenuri prăvălite. Nu mai faceți prostii cu primarul ăsta. Hai mă. Eu v-am spus. Eu vă rog, și cu arabul, nu mai faceți prostii. Traiane, nu mai fă tu prostii. Asta spun. Da, tu faci prostii. Dom'le, eu știi ce prostii am făcut în Faci viața mea? prostii multe. Am Tu făcut faci prostii în viață, că am avut 30 de hectare de teren concesionat de la primărie, de la stațiune. Așa. Păi pe ce bază de la stațiune? Cum pe ce bază? Păi Ai avut licitație? Păi nu, dom'le, era Hai, mă. cum să ai Ce-a făcut licitație? taică? Păi cum ce Stai că tu a fost angajat la stațiune Corect. să le țină oile de la stațiune. Ce nu știu? Angajat, bun, Da. și eu am făcut contract cu stațiunea pe 30 de hectare. Stațiunea s-a divizat. Păi s-a nu, dus. s-a divizat, după ce s-a divizat, Da. dar noi am avut aici grijă de 30 de ani. Ați avut grijă. Niciodată n-am văzut că ați venit să-i udați pomii sau Nu? să-i... Păi da, domnule, dar Toaleța nu i-am tăiat. N-ați tăiat. În 30 de ani puteam să vindem toată masa asta ale noastre. Cine a tăiat aici? Păi cine a tăiat? Da. Da. Haideți! Gata, am zis, Sănătate! sănătate.